Facebook sau pe alte rețele sociale. Credem că dacă un om are 1 milion de urmăritori sau este privit de 10.000 într-un singur live, are dreptate totală. Sau, dimpotrivă, îi acordăm disprețul nostru total dacă nu este de acord cu noi, dacă are alte opinii. Guverne și miniștri, autorități de toate felurile au ajuns să-și raporteze decizia la ce se întâmplă pe Facebook. Hotărâri corecte sunt retrase sub presiunea din online, iar postări în care emoția sau furia sunt în centru, circulă cu viteză printre noi. Noroc că din când în când putem să mai facem și lucruri bune pe Facebook. Apropo, această emisiune este și pe Facebook, pe site-ul, pe pagina Europa FM. Care e cel mai recent exemplu? Cel pe care l-am văzut cu toții, așa, în ultimile ore. Cel cu Djokovic. Știți câte lucruri rele ne-am aruncat unul la altuia pe această temă și care au inflamat și mai mult lucrurile? Știți de câte ori n-am căutat o soluție rațională sau răspunsuri raționale pentru cei din fața noastră, dar știți în câte feluri ne-am făcut în această dezbatere, care sigur e importantă pentru societatea noastră. Dar când vine vorba de politică, când vine vorba de politică, într-o astfel de discuție de dimineață, apropo, cineva mi se adresa cu termenul, băi, striblică. Și am stat să mă gândesc, Dana, dacă ar fi în fața mea, mi-ar spune lucrurile de maniera asta? Posibil că nu, pentru că apare depersonalizarea, apar modul ăsta în care nu ne mai tratăm ca oameni, ci ca avataruri, fotografii, dacă vreți. Pe Facebook nu ne vedem trăirile, rănirile. Dar știți care e drama? Lăsați deoparte politica. Un studiu făcut de Unlock Research pentru ING România susține că o treime dintre cei care postează pe Facebook sau pe Instagram au fost agresați online, adică au fost făcuți în toate felurile. Iar jumătate dintre noi primim comentarii negative. Dar atenție aici, nu vorbesc de politică. E vorba despre oameni care au scris despre pasiunile sau sentimentele lor. Așadar au fost criticați și agresați pentru cum arată, cum se îmbracă, pentru ce cântă sau pictează, pentru ce gătesc, pentru cum fotografiază. Gândiți-vă că treceți pe lângă un artist pe stradă, un artist stradal. Ce faceți dacă nu vă place, dacă nu vă plac picturile lui sau arta lui? Ce face el acolo? Treceți mai departe, indiferent, nu vă uitați la el. Culmea este că atunci când cineva își pune picturile sau cântecul pe Facebook sau arta, un demon iese din noi. Îi spunem sau primește mesaje de genul, ești netalentat, ești o rușine, vai de capul tău, te-au mințit părinții tăi că știi să pictezi sau să cânți. Da, ne distrugem unii pe alții. Ce v-am citat eu aici sunt citate adevărate, sunt mesaje adevărate pe care artiști din România, oameni ca noi, le-au primit la debutul lor sau chiar și acum, pe parcursul carierei, când sunt celebri sau cunoscuți. Pentru un om pe picioarele sale e mai ușor de dus, dar pentru un copil care crește, asta e mult mai complicat. Culmea este că Facebook încurajează povestea asta. În toamna trecută, o serie de dezvăluiri, un dosar întreg de documente din cadrul companiei, a fost publicat de The Wall Street Journal, o publicație americană. El spune că, în mod deliberat, compania încurajează comentariile negative, ura și disprețul. Că din 2018, algoritmul este construit ca să favorizeze interacțiunea și că cea mai văzută interacțiune de noi este cea în care ne certăm unii pe alții sau îi certăm pe ceilalți. Cea în care ne manifestăm disprețul, cea în care umilim. Puteți încerca dacă vreți. Scrieți acum pe Facebook ceva rău despre un politician sau despre o persoană, apoi scrieți ceva de bine, ceva ce vă place în țara asta. Și vedeți cum funcționează lucrurile. Prieteni, ura din rețelele sociale distruge fibra societății noastre și asta este o bătălie pe care trebuie să o purtăm pentru viitorul nostru. De aceea astăzi vă chem cu soluții la o dezbatere despre ură și agresiune online. Și vreau să știu și experiențele voastre personale și am să revin și eu cu o soluție. Așadar, 0372069599. Care este cel mai rău lucru care ți s-a întâmplat pe rețelele sociale sau pe Facebook sau pe care l-ai văzut tu? Ce îți pune un ghem în stomac și nu mai poți să te uiți? Ce faci când primești comentarii negative, injurii sau ești umilit? Și
Cum crezi că poate fi stăvilită această poveste? Trebuie să avem reglementări mai dure sau ține doar de noi să gestionăm situația asta? 0372069599. Astăzi facem un experiment, dacă vreți, dar și o încercare importantă pentru o Românie ceva mai bună, mai echilibrată și cumpătată. Da, emisiunea este și pe Facebook, încerc să vă văd mesajele, le văd aproape tot timpul, nu toate sunt plăcute, nu? Și zice, domnule, e libertate. Da, e libertate, sigur, că e până la un punct libertate, dar când am înlocuit atât de tare emoția cu argumentul. Așadar, pornim acum România în direct, 0372069599. Florin, salutare, bine ai venit la noi. Salutare, Cătălin. Eu cred că problema cea mai mare este faptul că nu există un organism care să verifice și să sancționeze toate comportamentele acestea de pe Facebook. Și, de fapt, ora aceasta, din punctul meu de vedere, este, impropriu spus, de pe rețelele sociale. Ora aceasta este în societate, este în noi. Doar că nu avem curajul să manifestăm pe stradă sau așa mai departe, da? Dar, în schimb, nu cred. Pe Facebook, nu cred. Dacă ar fi așa... Da, hai să vedem, hai să facem un test. Și așa mai departe, da? Ne-am bate, ne-am luat la bătaie, ne-am înjurat pe stradă și mai departe, lucru care nu se întâmplă. Florin, hai să testăm. Uite, poți să ne spui public acum. Care este credința ta politică, dacă vrei să ne spui? Adică ești de dreapta sau de stânga, ca să simplificăm. Sincer, socialismul nu mi se pare deloc cea mai bună okay. soluție. Bun, dacă îl vezi la stânga, Marcel Ciolacu, dacă să zicem că din întâmplare, tu astăzi te întâlnești față în față cu Marcel Ciolacu. Da. Sau, nu, mai rău. Ia, hai să zicem așa, cu Liviu Dragnea. Fii atent. Astăzi, așa, ce faci când îl vezi pe Liviu Dragnea? Nimic, ce pot să fac? Eu nu sunt un, nu știu, depinde de context. Dacă e să stau de vorbă cu el, mi-este o discuție. Dacă mă întâlnesc cu el pe stradă, ce să fac? Nu, să stai de vorbă, să ai o interacțiune. Nu știu, vezi la... Ok, mie întotdeauna, din punctul acesta de vedere, dacă ar fi să am o interacțiune cu el, să stau cu dânsul la masă, sau eu știu, și să discutăm, din punctul meu de vedere, toate discuțiile se bazează pe argumente și doar pe argumente. Deci eu nu sunt un român, eu personal sunt genul de persoană care să ne înjurăm și așa mai departe. Nu, hai să argumentăm, pentru că alea stau în picioare întotdeauna. Mahalagii știu să fim cu toții. Pe Facebook ai putea să-i scrii, prietene, stai un pic, că ești un infractor, e situația. Mie îmi place să cred că sunt un om educat. Chiar dacă am o opinie sau chiar dacă am ceva mai acid de spus, nu e nicio problemă din punctul acesta de vedere. Problema se pune în maniera în care o faci. Pentru că, până la urmă, cu toții ne mai pierdem cumpătul, cu toții avem păreri mai proaste sau foarte proaste despre anumite personalități. Asta nu e persoane, a se înțelege. Asta nu ne dă dreptul să înjurăm ca la ușa curtului, să amenințăm și așa mai departe. Ca să aduc un argument poate din punctul acesta de vedere, atunci totul se încurajează prin lipsa de acțiune. Pentru că dacă ar exista cazuri de sancționare a unor derapaje online, da, de pe Facebook, dacă, nu știu, ar exista la poliție, spre exemplu, un departament care se ocupă cu aceste cazuri și ar fi tras la răspundere în sensul de a fi invitat la secție, pentru că este până la urmă un loc public, este declarat loc public, dar e ca și cum ne înjurăm pe stradă, e ca și cum ne amenințăm pe stradă. E, la fel cum au fost alte cazuri de infractori care au fost conduși sau ridicat cu mascații după amenințări, eu cred că asta trebuie să se întâmple în acest mediu online cu toți, cu toată lumea și ar trebui mediatizate și atunci să vedeți cum ar apărea autocenzura din acest punct de vedere. Da? Am fi mai atenți ce scrim acolo, am fi mai atenți dacă jurăm, am fi mult mai atenți dacă amenințăm să facem altfel de tâmpenii. Și exemplul care mie mi se pare foarte, cel puțin pentru mine este foarte elocvent, o să fie puțin scos din context, poate, dar o să vă invit să căutați, să vedeți în, cum se cheamă, în serialul Peaky Blinders, sezon 2, episodul 1, la minutul 34 și 50 de secunde. Deci vreo 30 de secunde care ne prezintă pe noi ca și popor într-un anumit fel. Și nimeni nu a luat... Și nu, deci nu este singura
singurul pasaj, da, în care noi ca și popor suntem prezentat într-un anumit fel, suntem din punctul meu de vedere denigrați. Noi românii. Ministerul afacerilor externe doarme. Spre deosebire de alte țări care au luat poziție. Și chiar vă invit să vă uitați măcar personal. Nu e nevoie să facem emisiuni despre asta. Chiar vă invit și sper că v-am făcut curios. Pentru că este un atac a poporului român. Nu la mine, la dumneavoastră. Da. Și nimeni nu, uite, o să mă uit. Mulțumesc. Mulțumesc mult de punctul tău de vedere. Vreau să vă citez așa. În februarie 2020, în Mangalia, doi adolescenți de 13 și 15 ani s-au luat la bătaie pe fondul unui conflict pe Facebook din ziua precedentă. Andrei se certase cu, o zi mai devreme, pe Facebook, un băiat de 15 ani. Pe 1 februarie, agresorul l-a întâlnit pe Andrei pe stradă, s-a repezit și l-a lovit de mai multe ori. În urma loviturilor primite, copilul acesta a ajuns la spital în comă și ulterior a decedat. Asta se întâmplă când uneori nu putem să ne stăpânim furia. Sunt cazuri absolut dramatice. Dar vouă, care e lucrul cel mai rău care vi s-a întâmplat acolo pe Facebook sau pe Instagram sau pe rețele sociale? Ce nu vă place de fiecare dată când vedeți și care ar fi soluția? 0372069599. Acesta e numărul la care răspunde România în direct. Vă ascultăm pe Raluca. Salutare! Bună ziua! Eu nu am să citez niciun film de ăsta așa intelectual, dar în Bambi este o replică. Bocănilă, da, mami, ce te-a învățat tatăl tău? Dacă nu știi să spui ceva mai frumos, mai bine taci. Da, deci eu pe Facebook am fost înjurată, făcută terci, dar nu așa, înjurată, băgat scos. Eu nu știu, eu nu vorbesc curând niciodată. Și, în general, când am citit mesajul ăla, întâi, primul meu impuls a fost, m-am înroșit, mi-a crescut tensiunea. În fine, după aia m-am gândit ce pot să fac, l-am raportat la Facebook, nu mai știu ce s-a întâmplat. Era într-o discuție generală referitoare la COVID, anul trecut, în 2020, când era, mă rog, pe la jumătate, deja se știau multe lucruri. M-am trezit vorbind și eu într-o discuție, sunt într-un grup, medici farmaciști contra COVID, unde, probabil că nu toți eram medici farmaciști, eu sunt medic, am dat niște explicații, că se întrebau. Deci nu mi-a venit să cred ce porcării au scris exact cu numele meu acolo și eu sunt persoană publică, sunt ușor de găsit. Mă gândeam că mă aștepta la spatele spitalului și am mâncat bătaie. N-am ripostat, deși mi-a venit și mie, că sunt și eu om. Deci asta a fost una din cele mai nasoale chestii. Și alta, pe un site de dating, că am intrat și eu pe un site de dating, m-am întâlnit cu o persoană de acolo, live, n-a fost. După 10, un sfert de oră m-am prins, că noi m-am luat la nevedere și pe același site, pentru că nu mi-am dat date personale, m-a făcut ultima târătură. Deci asta este un cuvânt frumos pe care îl folosesc. Nu-mi vine să cred. Deci nu mai vezi că persoana respectivă este un funcționar public, un alt funcționar public, în orașul în care locuiesc. Deci, ce vocabular, zic, Doamne, bine că nu am scăpat numărul de telefon, că o păceam. Și oamenii se trezesc vorbind pentru că știu că în spatele unei... Și n-am avut prezența de stele să facă o captură de ecran, deși nu aș fi mers la poliție, pentru că oamenii cam râd de tine când te duci cu așa ceva. Dar... Cu așa ceva? La poliție? Greu de tot, da. Da, da. Greu deci de tot. Mie, când o bătaie la poliție, Raluca, sunt femei care merg bătute la poliție știu, și nu au mari șanse. Am făcut chestia asta, că știam că o zic alte doamne, dar ce problemă mai ai și tu acum. Dar asta este, problemele astea, ele accelerează și din ce în ce o să ajungă să nu mai fie nicio problemă, să te facă în mijlocul străzii în ultimul hal și tu să nu ripostezi. Iar pe Facebook, da, ce? E normal, că... trezești înjurat, în privat, făcut și ce să faci? Da, eu ripostez în general, am grijă ce vorbesc, le spun, oamenii uneori îi blochez, te mai găsesc, dar nu cred că e doar pentru că acum, bine, socializarea asta a explodat și e firesc în secolul ăsta, dar oamenii nu îndrăznesc să spun în față și să o spun acolo, eventual în privat sau pe Facebook, în plen, în față nu îndrăznesc, dar știți, e ca atunci când torturează animale. Nu îndrăznesc să tortureze oameni, că se tem că sprijin. Așa cred, că sunt niște atavisme din astea. Agresivitatea care e în online, nu știu. De unde crezi? Da, băi. Apropo, de unde crezi că vine agresivitatea asta în momentul în care ești doar tu cu tastatura? Eu cred că este în firea multor oameni, dar trebuie să te înveți să cenzurezi, pentru că copiii
sunt cruzi. Ei spun direct în față ce au de spus, fără să gândească, nu că nu știu. Investe parcurs să-și țină limba, să aibă grijă cum vorbesc, să nu jignească oamenii, că ei nu știu că jignesc, ei spun. Sunt oameni care nu au cenzură. Și se pare că totul se cuvine, că unii confundă sinceritatea cu nesimțirea. Și atunci zic, da, eu spun direct că ești prost. Bă, ok, dacă... Da, nu înseamnă prost, e un cuvânt drăguț, că alții spun... Am avut atacuri la mine în cabinet că pur și simplu nu le-au convenit, nu știu ce. Nu e normal. Și nu că nu se întâmplă toată lumea. Ba da, în toată lumea se întâmplă, doar că noi trăim aici și știm noi. E mai rău, nu știu dacă, nu pot să zic că România e mai rău, dar eu, dacă văd o agresiune, uneori mă tem să mă bag, pentru că am mai luat și eu bătaia iurea. Dar îndrăznesc să chem poliția, îndrăznesc să, nu să pozez, că uite, n-ai voie să mai pozezi. Dar spun, mă mai bag aiurea, știu. Poate nu destul. Nu știu ce poliție pot să chem în situația asta. Mulțumesc tare mult, Raluca. Spor la treabă. Ce întâmplare. Dar cred că nu e singura persoană care să fi trecut prin așa ceva, să fie făcut, cum se spune pe românește, albie de porci în mediul online. Cred că foarte multora dintre noi se întâmplă chestiunea asta și cred că avem puține mijloace la dispoziție să răspundem. Sau păstrăm suferința acolo și o ignorăm. Dacă intrați pe pagina europafm.ro și mai scrieți unfollow hate, avem aici o propunere pentru voi alături de ING. Sunt 10 rezoluții, 10 lucruri pe care le puteți face dacă sunteți într-o astfel de situație de online. Rezoluțiile astea sună, de exemplu, așa: îmi voi urma pasiunea, voi ignora ce zice lumea, chiar dacă ei comentează negativ. Nu voi încuraja schimburile negative de replici online, mai spune una dintre ele. Voi ignora pur și simplu comentariile negative pe care le primesc. Dacă intrați pe pagina asta și vă alegeți una dintre rezoluții și urmați pașii care sunt dați de pagina acolo, apropo, aveți și un concurs cu câteva premii, adică putem să premiem chiar și cumpătarea, nu numai agresivitatea. Știți că agresivitatea e premiată de Facebook. Cu cât ești mai agresiv și mai rău, cu atât primești mai multe like-uri. Acolo o să vă explic mai departe. Înainte, însă, vreau să-l aud pe Ioan. Salutare! Alo? Cum alo, stăpânești sau cum răspunzi agresivității? Salut, Ioan! Salut! Eu cred că este o problemă de societate, de educație. Totul pornește de la educație. Pentru că, de exemplu, media sunt de părere că promovează foarte mult violența, fiind chiar și doar verbală. Deci nu numai... Media promovează violența verbală, adică... Și verbală, dar și fizică. Okay. Mai ales prin emisiunile care le transmit, prin desenele animate care le transmit copiilor și multe, multe altele. Stai să... Bun, nu exclud ca media să aibă un tip de vinovăție, da, ca presa să aibă un tip de vinovăție. Și această agresiune în online. Vă spun că, da, de exemplu, chiar și dacă joci un joc video pe internet, da, dacă ești mai bun, să zic, la acel joc, vei fi înjurat și făcut în toate felurile. N-am știut asta. Eu nu joc jocuri, recunosc. Dar așa se întâmplă în comunitățile de gameri. Adică există și acolo. Se întâmplă foarte, foarte des, că nu sunt făcute publice, asta e partea a doua. Nu, deci vă adunați oameni, că, uite, asta n-am să știu, care vă jucați, a te juca e un lucru plăcut, nu? Adică ne adunăm să avem, da, o pasiune. Da, trebuie să fie un lucru plăcut, însă, la un moment dat, dacă ești bun la jocul ăla, sau ai spus ceva cuiva, ceva, zic, fii mai atent sau așa, serios? Da, sau cu amenințări chiar. Nu mi-am închipuit niciodată așa ceva. Ce? Sunt jocuri... Bănuiesc, am văzut că acum sunt jocuri de-astea de strategie sau chestii de-astea pe care le joacă foarte mulți oameni. În general, în jocurile de acțiune. De acțiune, da? Nu m-am așteptat. Da. Deci mi-ai deschis ochii. Uite, am să-l întreb și eu pe Fimo, că știu că are și el niște jocuri de genul ăsta, dacă într-adevăr există agresivitate și acolo. Am trăit mereu cu impresia că vă simțiți bine când vă duceți acolo. Chiar vă faceți prieteni. Mi-a povestit un Ioan. Da, este și partea bună, dar este și partea negativă. Da, fabulos. Întotdeauna. Cum reacționezi? Cum reacționezi la treburile astea? Eu, să zic așa, m-am călit. Nu mai reacționez, nu mai pun gaz pe foc.
las să zică, n-are decât cel mai, cea mai simplu metodă. Nu te doare? Adică nu-ți vine în alea 90 de secunde de furie? Nu-ți vine să zici? Nu-ți vine să zici, să-i răspunzi, să-i zici? La început îți vine să zici, dar după aceea totul îți spui, n-are rost să-ți consumi energia pe o chestie negativă. Și prefer să ignori. E mai simplu decât să-ți faci rău ție, practic. Și data viitoare când intri acolo și îl vezi din nou pe omul ăla, ce sentiment ai? Virtual vorbesc. Virtual. Tot îl ignor, nu, nimic. Dacă l-am văzut, prefer să-l ignor și gata. Se stinge și lui, să zic așa, plăcerea de a fi agresiv. Fantastic. Nu m-am gândit la asta niciodată. Cum rezolvăm problema asta? Cum venim noi ca societate și dăm un răspuns? Pentru că îți dai seama că traiul între noi va fi extrem de dificil dacă ajungem ca și în momente de astea care ar trebui să ne placă să ne adresăm lucrurile astea. Așa e. Ar trebui recultivat, poate mai agresiv, respectul și bunul simț, care, dacă ne uităm în prejur, să nu ne ascundem, aproape nu mai este. Da. Da, să știi că societatea fizică, asta unde ne vedem om cu om și ne dăm mână cu mână, cred că mai există. Și cred că mai există destul, dar scade vertiginos. Mulțumesc tare mult, Ioan. Am învățat ceva astăzi, un lucru la care nu mă așteptam. Trebuie să am o discuție din nou cu fiul meu. Trebuie să-l întreb cum e pe forumurile sau pe grupurile unde intră el. Chiar vă sfătuiesc să faceți și voi asta cu copiii voștri. Și vă sfătuiesc să o faceți mai des, să stați de vorbă cu ei despre modul în care se interacționează pe grupurile lor. Știți că noi deja suntem bătrâni. Ei folosesc un canal, un mega canal de comunicare. Se numește Discord, unde se adună foarte multe grupuri de genul ăsta. Ia mai întrebați sau mai întrebați ce e pe acolo pe Discord. 0372069599, România în direct astăzi despre ură pe rețelele sociale. Simona, salutare, bine ai venit. Bună ziua, Cătălin. În primul rând, eu aș schimba un salut. Nu-i mai spun unuia când plec dintr-un loc, la revedere, ci să-i spun să ai o zi ca după inima ta. Și vă garantez că multe s-ar schimba, pentru că ar încerca să fie mai bun și să schimbe ziua aia, gândindu-se că n-are un suflet și o inimă rea. Aș merge că trebuie să schimbăm puțin la copii ceva. Să învățăm și pe ei să fie un pic altfel, să nu mai fie răutăcioși. Într-adevăr, pe rețele de socializare, vezi tot ce nu vrei, mai ales pe grupurile. Eu sunt în niște grupuri unde sunt învățătorii și profesorii. Nu mi-am putut imagina niciodată că niște oameni care vin din acest domeniu, care totuși au, zic eu, o cultură și o pregătire, indiferent că sunt și care au medii sau note mici la admitere, să nu vorbească așa. Te ferește Sfântul să adreseze o întrebare și să se găsească unul cu vechime și să vină el să, păi ce cauți în sistem dacă nu știi? Păi de ce? Și dacă îi spui, bine, nu am știut, aș prefera să nu intru în polemică cu dumneavoastră, replica este în general, deci nu te duce capul ca să mergi mai departe. Adică dacă îi spui și vrei să temperezi, n-ai nicio șansă. Adică cu cât ești mai temperat, cu atât aparcă-l atâți mai mult pe celălalt. Deci eu consider că cum este bullying-ul în școală, cam așa este și pe rețeaua de socializare uneori. Deci trebuie de făcut când? Ceva, nu știu. Da, vezi, acest nu știu. Aici vreau să ajung, pentru că jumătate, mai bine de jumătate dintre noi, 60%, zice studiul pe care l-am invocat astăzi, cel făcut de Unlock Research pentru ING Bank România, 60% dintre noi, indiferent de ceea ce postează, primesc comentarii negative. Adică exact ceea ce spui tu, un lucru banal, o întrebare, o constatare, opinia ta despre ceva. Sau pur și simplu o chestiune legată de... Și faptul că uneori vrei să scrii un cuvânt și tastatura, că se mai așa, din cuvântul ăla ți-a scris o literă un pic altfel. Vai, cât de anagramat suntem toți, cât de analfabet este societatea românească. Deci, sincer, eu
am rămas dezamăgită, v-am spus, din punctul ăsta de vedere. Deci ca noi, cadrele didactice, să ajungem să ne urâm atât de mult și pentru orice lucru să ne certăm între noi de la o chichiță, e prea mult. Auzi, da. Una, ca să nu zic, o prietenă de-a mea care lucrează într-o bancă și-a permis să posteze săptămâna trecută și mi-a fost foarte greu să nu răspund, ea și-a spus părerea că nu este de acord ca toată lumea, la fiecare lună când face lună copilului, facem 10.000 de poze. Sincer, mi se pare că viața încă să se trăiește pe Facebook. Nu asta este ideea. Să nu vă spun că 3 zile, ce mi-am putut auzi, adică și-am citit acolo, că mi-era mie rușine, cunoscând-o, să-i spun, să-i zic, fată, în ce te-ai băgat. Adică, de la o postare, că omul și-a spus o părere, deci nu poți să-ți dai. Sau dacă, de exemplu, eu am pățit că am venit într-o seară în vară de undeva și era ora 11, ce am trecut pe lângă o mașină care, spre supinerea mea, avea geamul deschis. Și mi-am permis la noi în Bacău să scriu pe grupul de Bacău, fără să dau numărul mașinii, dar să dau niște indicații, să spun că și-a uitat un mașina geamul deschis. Întrebări. A, dar de unde știi? Te-ai uitat să vezi ce casetofon are, dar n-ai... Adică deja niște mișocăreală de asta. Sau când te întreabă un om ceva, măi, dacă nu poți să-l ajuți cu un răspuns, lasă-l acolo, nu îl amară, lasă-l în amară sau acolo. Nu, suntem răi. Suntem răi? Sau oare de răi? Îți mulțumesc! Ce întâmplări teribile. Mulțumesc tare mult. Washington Post, în momentul în care a publicat în toamna trecută dosarul, Facebook a constatat următoarele lucruri cu documente din cadrul companiei. În anul 2018, Facebook a schimbat algoritmul. Încerc să fac explicația cât mai simplă. Atunci când vă uitați la lucrurile pe care le vedeți în Facebook, la newsfeed, astea sunt într-o concurență unele cu altele. Voi aveți, de exemplu, 2000 de prieteni, 3000 de prieteni, 1000 dintre ei sunt foarte activi, toate postările lor sunt într-o concurență ca să ajungă la ochii voștri. E, Facebook a făcut un algoritm ca să întrețină conversația și schimbul de replici între oameni. Cu cât o postare este mai dezbătută, cu atât se vede mai bine pe newsfeed-ul acela. Dezavantajul este, și Facebook a constatat, dar nu a făcut nimic, că sunt premiate postările cele mai rele sau comentariile cele mai rele. Dacă un politician scrie că a făcut un lucru și în coada lui sunt comentarii în care îi se spune ești un prost, ești un hoț, ești un... sau ce să mai spune acolo, ei bine, comentariile astea vor fi premiate și vor atrage cu sine alte comentarii și alte comentarii și alte puncte de vedere negative. E ca o rețea a răului. Compania a fost sesizată de acest lucru, chiar interior. Ei și-au pus problema și i-au zis lui Mark Zuckerberg, vezi că avem o problemă, că oamenii se înrăiesc. Și au zis, nu, nu e nicio problemă, uite că îi comunică, premiem interactivitatea dintre ei, nu vom face nimic ca să schimbăm. Asta ca să știți că lucrurile nu se întâmplă chiar de la sine sau că nu suntem atât de răi, ci că primim un premiu ca să fim răi. Datele din rapoartele Facebook sunt absolut îngrozitoare. Poate într-o zi o să facem o emisiune despre efectele pe care Instagram le are asupra adolescenților. Dar până atunci, unfollow hate aici la Europa FM. Salut, Sorin, bine ai venit la noi. Alo, bună ziua. Te ascult. M-auziți? Da, da, da. Ca idee mă gândeam acum 10-15 ani la ce ne uitam la televizor. De ce spun asta? Spunea un acum, nu știu, acum vreo, înainte de doamna, era un alt participant la discuție care spunea de media. Într-adevăr și media transmite o zonă de violență. În sensul că și acum dacă ne uităm la televizor, îmi dau seama că chiar nu am la ce să mă uit la televizor, pentru că orice mă uit în prime time transmite violență. Bucătarii să ceartă între ei, mirețele să bat între ele, soacrele să bat între ele. Oriunde te uiți, e violentă pentru că atrage atrage mulți participanți, multe vizualizări și bănesc că și sponsor în același timp. Și ca idee, spuneai să zic un exemplu, mi-aduc aminte acum ceva ani, am post, era o postare de al lui Emil Boc și am răspuns. Era cu un parc, a deschis el un parc într-un cartier anume și am scris că, ok, sunt mai multe probleme în Cluj, nu cred că ar trebui să iasă în evidență cu un parc deschis.
eu fiind din Baia Mare și având problemele noastre cu un primar ales din pușcărie, nu vă spun ce mi-am luat. Da, îmi închipui. Stai la locul tău, băi mărene. De ce ai o părere despre treaba asta și așa mai departe, nu? Mi-am luat-o astfel încât mi-a fost frică și mi-am șters postarea ca să nu-mi spargă contul, să nu-mi ia anumite date personale. Serios? Da, păi... Dar știi... Deci erau foarte periculoși. Incredibil. Deci până la urmă ai preferat ca opinia ta, care e opinia ta corectă, sau mă rog, despre lucrul respectiv să dispară decât să fie acoperită de reacțiile celorlalți. Nu era, într-adevăr, nu era foarte argumentată. Nu putea să vină azi să o dispute și să o pună. Poate că n-aveam dreptate, dar felul în care m-au abordat, nu știu, sunt cu echipa lui, cei care erau în zona aia, am preferat să mă retrag din discuție și efectiv să ies de pe urmărire, să-l mai urmăresc acest primar. Ai mai comentat după aceea sau cum ți-a mai fost când ai comentat la alte postări în anii următori? În general, mai am o prietenă care stă în state, aceeași problemă are și ea când era în discuția cu Donald Trump, ea fiind democrată, la fel. Românii, ea fiind pe comunități românești, oriunde posta și orice spunea, argumentat și cerea să fie argumentat la fel, la fel, și-o lua, deci nu numai românii din România, și românii afară ți-o dau de nu poți duce, vorba aia. Hai să-ți spun ceva. 21% dintre noi, cei care scriem sau postăm pe Facebook, arată studiul de care v-am pomenit astăzi, deci 21%, 1 din 5, își construiește o identitate anonimă ca să poată să, mă rog, să reziste valului de ură sau să comenteze anonim. Știi ce zic? Cum ți-ai face tu identitate ca să poți să comentezi la Emil Boc, dar să nu-ți mai fie frică de faptul că o să-ți ia datele din cont. Da, ți-am dat o idee. Nu știu dacă e cea mai bună, mie îmi plac oamenii rea, dar eu zic că se întâmplă. Asta se întâmplă de foarte multă vreme. Îți mulțumesc tare mult. Încerc să mai fac loc unui telefon sau două în această emisiune. Unfollow hate, i-am spus astăzi. Cristiana, salutare, binevenită la România în direct. Salutare, Cătălin, mulțumesc. Ce părere am eu despre toată nebunia asta din social media? Cred că este vorba de foarte multă frustrare dată de neputința cu care oamenii se intervină în spațiu real și atunci își exprimă toate aceste frustrări, fie în umbra unui anonimat, fie pur și simplu gândindu-se că nu li se poate întâmpla absolut nimic, se exprimă pe aceste rețele de socializare. Dacă ar fi să mă refer la experiența pe care am avut-o eu, mi-am luat un hate absolut înfiorător în momentul în care, alături de colegii mei, am îndrăznit să încercăm să protejăm Sfințul din Buceci și l-am îngrădit așa cu un gard ca la muzeu de delimitare perimetrală. Ei bine, atunci mi-au sărit toți stații liberi de care există pe Facebook, mi-au sărit în cap, acuzându-mă că vreau să profit de acest lucru, că o să câștig bani pentru că le-am îngrădit accesul la energiile ancestrale din tunelurile dacice, o întreagă nebunie. Cred că soluția este să ignorăm aceste mesaje negative, pentru că altfel nu facem decât să ne facem nouă rău. Să ne vedem mai departe de ceea ce avem de făcut și să încercăm să ignorăm. Stai un pic. Tu spui așa, să le ignorăm în sensul de a nu le răspunde. De a nu le răspunde, da, pentru că dacă alimentezi un astfel de, prin replici, un astfel de comportament, nu faci decât să creezi o stare de rău și mai mare. Cel puțin asta este experiența mea. Ce se întâmplă în sufletul tău când citești ceea ce ți se scrie? Că asta nu poți ignora. Eu am suferit foarte mult. Foarte, foarte mult, ajungând până la... efectiv am plâns, consumându-mă din cauza acestor lucruri, însă ușor, ușor am început să mă autoeduc. Pentru că nu pot da curs tuturor acestor comportamente deviante, aș spune eu. Și aici l-aș parafraza puțin pe Umberto Eco, nu știu dacă sunt în stare acum să redau citatul în întregime,
Însă el spunea ceva de genul internetul, partea negativă a internetului și, mă rog, social media. I-a dat, practic, l-a făcut pe idiotul statului să devină purtător de adevăr. Cred că noi toți ne dăm cu părerea, suntem tentați să ne dăm cu părerea fără a avea în spate nicio bază reală, nici un sâmbure de adevăr. Citim titluri din astea bombastice, din ziare, fără să mai citim știrea și luăm de bun acel lucru și credem că deținem adevărul absolut. Deci, cred că problema e mult mai adâncă. E bine că ai spus noi, pentru că știi că în relația asta și noi putem greși, noi care credem că avem dreptate, și absolut, noi putem fi răi la rândul ne fără să ne dăm seama. Absolut. Și cred că fiecare dintre noi a greșit cu mai multă sau mai puțină intenție, la un moment dat scriind un comentariu, pentru că nu ne dăm seama, fiind depersonalizat și nevăzându-te vreodată, neștiind cum se uită ochii tăi la mine, neștiind ce face corpul tău, nu știu ce reacție ai. Nu-mi dau seama dacă te doare sau nu ceea ce exact ți spun. Ăsta este marele pericol și să știi că e o luptă pe care societatea noastră o duce. Tu spui că te-ai autoeducat, dar astăzi, când cineva vine și scrie iarăși ceva despre munca ta, despre tine, despre pasiunile tale, educația ta spune, nu replica, nu scrie, lasă-l în pace. Sufletul tău ce spune? Bineînțeles că doare lucrul ăsta, însă încerc să mă protejez și să nu transform asta într-o durere și mai mare, pentru că dacă aș da o replică, în momentul acela automat s-ar duce tăvăluc totul și ar durea mai rău. Da, aici să știi că ai mare dreptate. Îți mulțumesc tare mult, ea a fost Cristina. Eu vă zic așa, cumpătare și luați-vă 90 de secunde înainte de a scrie orice pe Facebook și la comentarii și în text. Gândiți-vă, recitiți-l, lăsați-l un pic să se răcească, reveniți la el. S-ar putea să funcționeze. Nicolae, salutare! Salut! Sunt pe puncte pentru că sunt ultimul și cred că sunt ultimul. 1. Te apreciez foarte mult așa de-a lungul timpului. 2. S-a ridicat problema mass media. Sunt extrem de supărat pe trustul Digi, cum îl cheamă, pentru că sunt foarte multe lucruri acolo cu tematică, care nu au legătură cu niciun fel de adevăr. Și e grav. Bă, o trecem așa, nu avem voie, nu știu ce, nu e politic, ba da, e grav ce se întâmplă acolo. E grav pentru conștiința oamenilor. Se vorbește de investește și habar n-au de capul lor. Se vorbește de Bitcoin cădere. Păi le pot povesti eu căderea Bitcoinului, că am trăit-o eu, Nicolae, și o trăiesc. Dar de ce facem noi la radio ceea ce criticăm pentru despre Facebook? Pentru că oamenii trebuie să vorbească, pentru că altfel avem candidați la președinție, unul mare și unul mic. Și că după da, aceea se și replică că am votat. Păi n-am votat, fratele meu. Nu am votat niciodată. Și omul fi fost de bună intenție, domnul președinte, dar mai bine tace. În general, în ultimul stai că m-ai surprins astăzi cu concluzia tace asta. Și mai bine sta acolo pe post de, cum s-a zis, da, era și alte cele. Cu Nicolae, mulțumesc. Dragoste, că omul e de dreapta așa ca idee. Un om educat, e un om plăcut. Bun. Îți mulțumesc tare mult, ai venit ca o găleată rece de apă în capul meu astăzi și mi-ai spus un lucru că, dom'le, nu ne putem astâmpăra uneori, adică chiar și atunci când vă invit la o discuție echilibrată și cumpătată, emoția care uneori ne sufocă vine peste noi și înlocuiește rațiunea în această comunicare. E bună și emoția, dar de fiecare dată când încercați să contribuiți la spațiul public, un pic mai puțină emoție este foarte bine, binevenită. Eu cred că exercițiul de astăzi a fost interesant. O să-l mai facem. Știu că e greu. Știu că e greu să vii la radio și să spui, păi am suferit cumplit când mi s-a scris chestiunea aia. Dar aici vrem să ajungem, să înțelegem că putem răni foarte ușor. Nu uitați, intrați pe europafm.ro, Unfollow Hate este propunerea noastră, căutați Unfollow Hate acolo, puteți semna rezoluția, puteți intra și în concurs, asta e mai puțin important, dar important este să vă lăsați 30 de secunde, un minut de gândire, înainte de a folosi rețelele sociale. Atât pentru astăzi, eu sunt Cătălin Striblea, spor la treabă!